Tată, mama nu mai e. Vocea fetei mele de la celălalt capăt al firului era atât de stinsă, încât abia am deslușit cuvintele. I-am cerut să repete, iar ea a rostit din nou cu o răceală care m-a înspăimântat mai mult decât dacă ar fi urlat de durere. Tată, mama a murit. Telefonul mi-a scăpat din mână, dar am reușit să-l înhaț înainte să cadă. Simțeam cum inima îmi zvâcnește undeva în gât, uitând complet să trag aer în piept. Și exact în clipa aceea, înainte să închid apelul, ecranul s-a luminat cu un număr pe care nu-l cunoșteam. Era un medic de la spital. Iar frazele pe care mi le-a aruncat în următoarea jumătate de minut aveau să șteargă cu buretele toată realitatea mea de până atunci. Dar, ca să aibă sens, trebuie să ne întoarcem nițel în timp. Eu și Elena împărțeam aceeași viață de 23 de ani. O căsnicie ca oricare alta, cu bune și rele, dar clădită pe o fundație solidă. Ea preda biologia la un liceu, eu eram inginer constructor. Ne ridicasem o casă, aveam 2 mașini în curte și o grădină de care soția mea se ocupa cu o dedicare pe care eu n-aș fi putut-o avea în veci. Și o aveam pe Raluca. Fata noastră împlinise 26 de ani și de vreo 2 ani își unise destinele cu Bogdan Marin, un ins de 31 de ani băgat în afaceri imobiliare. Sincer să fiu, ginerele nu mi-a picat cu tronc de la prima strângere de mână. Elena zicea că-i doar gelozie de tată, dar era altceva. Omul ăsta avea un zâmbet prea larg, care apărea prea repede pe buze și părea mereu calculat. Totuși, fiica mea îl iubea, așa că mi-am ținut gura, sau măcar m-am străduit. Cu doar câteva zile înainte acelui telefon blestemat, Elena începuse să se plângă de stări de rău. O dureau tâmplele, se simțea vlăguită și avea amețeli. Dăduse o fugă la doctor, dar s-a întors spunând că nu-i mare lucru. Îi recoltaseră sânge și aștepta rezultatele. Nici eu n-am făcut prea mare caz. Nevastă mea era genul de om căruia medicii îi prescriu mereu: bea apă și odihnește-te. Nici prin cap nu mi-a trecut că ne pândea o nenorocire. În dimineața de sâmbătă, Raluca ne-a făcut o vizită. Eu eram prins la birou cu o problemă urgentă pe șantier, așa că Elena a primit-o singură. Când am ajuns acasă spre seară, soția mea era cam trasă la față, deși încerca să zâmbească. Mi-a povestit că Bogdan o sunase pe fată cât timp era la noi, iar Raluca o întinsese imediat. Ceva din ochii Elenei în clipa aia, o neliniște pe care n-am știut să o descifrez, mi s-a întipărit în minte, dar am lăsat-o să treacă. Duminică, în creierii nopții, Elena s-a trezit cu o durere de cap cruntă. I-am dat un calmant, s-a mai domolit și a adormit la loc. Luni părea să-și fi revenit. Marți dimineață a plecat la catedră ca în orice altă zi. Pe la amiază mi-a dat un mesaj. Am o stare ciudată, dar mă țin pe picioare. I-am trimis înapoi o inimioară, gestul tipic al omului care crede că viața merge înainte fără probleme. Doar că marți seara nu a mai intrat pe ușă la ora știută. Am apelat-o. Nimic. Am insistat. Liniște totală. Am sunat la secretariatul liceului, unde colegele ei mi-au zis că plecase de la ora 1, imediat după cursuri. Acum era 6 seara. Lipseau 5 ore din zi. Atunci m-a luat cu adevărat panica. Am sunat-o pe Raluca. Tonul ei era complet ireal, absent, parcă mi-ar fi vorbit dintr-o cameră goală. Tată, mama a făcut un accident. Au luat-o la spital, dar, tată, nu s-a mai putut face nimic. A tăcut lung. S-a dus, tată. Mama a murit. Creierul mi s-a decuplat, la propriu, ca un motor tăiat brusc. N-am scos un sunet, n-am lăcrimat. Stăteam stâlp în mijlocul bucătăriei, cu receptorul lipit de ureche și cu cealaltă mână sprijinită de blatul rece. Raluca m-a îndrugat ceva, dar cuvintele treceau pe lângă mine. Și fix atunci a început să vibreze telefonul cu un apel în așteptare. Număr necunoscut. Era numărul spitalului județean. Am comutat instinctiv, fără să judec.
Vă salut, sunt medicul Andrei Constantin, secția de terapie intensivă a Spitalului Județean. Avea o voce gravă, măsurată, genul de om care își alege fiecare cuvânt. Vorbesc cu domnul Mihai Ionescu? Da, am îngăimat. Domnule Ionescu, doamna Elena, soția dumneavoastră, este pacienta noastră. Trăiește. A făcut o pauză scurtă, grea. Vă implor să nu scoateți o vorbă fiicei sau ginerelui dumneavoastră. Veniți glonț la spital. Folosiți intrarea secundară. Mă găsiți la al 3-lea birou pe dreapta. Am dat peste ceva ce trebuie să vedeți urgent. S-a întrerupt. Am rămas holbându-mă la telefon cu mintea sfâșiată între două informații care se băteau cap în cap, dar cu un singur adevăr arzător. Nevastă mea trăia, iar cineva de la spital voia să se asigure că nimeni altcineva nu află că eu știu asta. Am îndesat aparatul în buzunar, am înhățat cheile și am ieșit pe ușă, uitând becul aprins în bucătărie. Până la spital făceam cam un sfert de oră. Am zburat în 8 minute. Intrarea din spate dădea spre parc, o ușă îngustă, departe de balamucul de la urgențe. Am pășit pe holul alb, izbindu-mă de mirosul de dezinfectant și de lumina de neon. A 3-a ușă. Dr. Andrei Constantin. Am ciocănit odată. Haideți! Doctorul era un bărbat pe la vreo 50 de ani, cu ochelari fini și o figură măcinată de oboseală și de o îngrijorare evidentă. M-a măsurat din ochi, s-a ridicat, a tras ușa după mine și a răsucit cheia în broască. Bine că v-ați mișcat așa repede, a zis el. Unde mi-e soția? La terapie intensivă, la etajul 2. Deocamdată am stabilizat-o. Au adus-o ieri seară într-o stare critică. Leșinase, tensiunea îi era prăbușită, inima o luase razna. Am pus-o pe picioare, dar trebuie să vă arăt ceva înainte de orice. A deschis un dosar și mi-a întins o foaie de analize cu antetul laboratorului. M-a lăsat să mă uit pe ea în liniște. Nu-s de meserie, dar am văzut rubrica marcată cu roșu. Plumb. O concentrație toxică mult peste limită. Ce vrea să însemne asta? Am întrebat, deși începeam să mă prind. Înseamnă că doamna a fost otrăvită. Puțin câte puțin, pe parcursul ultimelor 2-3 săptămâni. Tonul lui era de gheață, dar privirea îi ardea. Simptomele, durerile de cap, stările de leșin, sunt tabloul clasic pentru intoxicația cu plumb. Dacă nu interveneau colegii noaptea trecută, o pierdeam. Legea mă obligă să anunț poliția, dar am ținut să vă previn pe dumneavoastră mai întâi. Simțeam că mi se fuge podeaua de sub picioare. Dar fata mea, am început. N-am scos un cuvânt către familie. Sunteți singurul care știe. Fata dumneavoastră a sunat azi dimineață la secție după ce am preluat pacienta. I s-a transmis clar că starea e gravă și că nu se poate vizita. Noi nu i-am confirmat niciun deces. A tăcut o clipă. Nu știu cine i-a băgat în cap minciuna asta, dar de la noi din spital n-a plecat. Un fior de gheață mi-a străpuns și raspinării. Propria mea fiică mă sunase să-mi spună că mama ei a murit, deși informația nu venea de la medici. Atunci, de unde știa? Doctorul m-a lăsat să-mi trag sufletul în cabinet. Mi-a adus un pahar cu apă și mi-a explicat pașii. Alte investigații, chemarea poliției. Elena trebuia să stea sub cheie cel puțin o săptămână. Putea fi vizitată, dar cu reguli stricte. Și, lucrul cel mai important, nimeni nu trebuia să afle ce știu eu. De ce? L-am întrebat. Fiindcă dacă nenorocitul care a făcut asta prinde de veste, se face nevăzut. Sau mai rău, încearcă să-și termine treaba. O spunea ca pe un lucru banal, dar era de-a dreptul înfiorător. Am urcat la reanimare. Elena era legată la un monitor cardiac cu o branulă în mână. Dormea dusă. Fața îi era palidă, cu cearcăne adânci, dar respira liniștit. Am zăbovit lângă patul ei câteva minute, mut, fără să o ating, ca nu cumva să o trezesc.
De teamă să nu izbucnesc în plâns, de teamă să nu-mi pierd mințile. Eram bărbatul ei, tatăl Ralucăii, și un monstru din preajma noastră îi turnase o travă femeii pe care o iubeam de o viață. Când am ieșit în stradă, se întunecase de-a binelea. M-am așezat la volan și am stat nemișcat. Am scos telefonul. 3 mesaje de la fiică mea. Tată, de ce nu zici nimic? Ești bine? Sună-mă, te rog. Și un apel ratat de la Bogdan, de la ginere meu. Mi-a picat fisa că băiatul ăsta nu mă suna niciodată din proprie inițiativă. În 2 ani de zile mă sunase de 3 ori adunate. Odată după un portofel uitat, odată să ceară o bormașină și odată de ziua mea, târziu în noapte, sigur împins de la spate de nevastă sa. Și acum mă căuta fix în seara în care soacra lui zăcea la spital plină de plumb. Fix când fata mea mă mințise că Elena e moartă. Nu l-am sunat înapoi. Am pornit motorul și m-am dus acasă. N-am pus geană pe geană toată noaptea. M-am așezat la masă cu o foaie goală și am început să notez tot ce știam, ce simțeam, ce nu se lega. Cine ar fi putut? Cine stătea pe lângă ea regulat? Cine știa că nu-și începe dimineața fără cana ei de ceai de plante, un obicei sfânt de ani de zile? Cine ne călcase pragul în ultimele săptămâni? Raluca venea des. Mai apărea și Bogdan. Sâmbăta trecută dăduse pe la noi doar fata, dar cu o săptămână înainte venise și el să lase niște hârtii pentru apartamentul pe care voiam să-l vindem. O casă rămasă de la ai mei, pentru care eram în plin proces de vânzare. Bogdan se oferise să ne rezolve cu actele, că doar el știa mersul lucrurilor. Elena îl lăsase singur în bucătărie vreo 5 minute, cât a mers să caute un dosar în dormitor. 5 minute. Nu era o dovadă clară, dar era o posibilitate. Și gândul ăsta îmi stătea în cap ca un cui. La 6:30 dimineața am format numărul poliției, nu la urgențe. Am cerut să vorbesc direct cu cineva de la investigații criminale. Mi-a răspuns o doamnă, inspectoarea Cristina Hanu. M-a lăsat să vorbesc fără să mă întrerupă. La final mi-a zis scurt: veniți la secție în dimineața asta. Aduceți absolut toate documentele legate de casa aia pe care o vindeți. Proprietatea. Apartamentul. Am deschis laptopul și am luat la puricat dosarul cu actele. L-am găsit, sau, mă rog, ce mai rămăsese din el. Lipseau 2 pagini esențiale: evaluarea de la notar și hârtia cu acordul de vânzare, semnată de mine și de Elena. Acordul. Dacă Elena se prăpădea înainte să batem palma, iar dosarul era șchiop, cine s-ar fi ocupat să-l completeze? Cine putea să falsifice o iscălitură? Cine avea pe mână valoarea exactă, banii stabiliți cu clientul, ziua programării la notar? M-am uitat pe precontract. Urma să semnăm săptămâna viitoare. Bogdan Marin, agentul imobiliar, omul care jongla cu actele noastre, care ne adusese un client de-al lui, de încredere și care avea acces peste tot. Am închis laptopul, am înșfăcat dosarul și am tăiat-o la poliție. Inspectoarea Hanu era o femeie pe la vreo 40 de ani, cu biroul îngropat în dosare și o privire care te citea mai degrabă decât te asculta. I-am povestit din nou, iar ea și-a luat notițe. Când am terminat, a lăsat pixul din mână. Soția dumneavoastră a iscălit vreo hârtie nouă pentru apartament în ultima lună? Nu, eram pe ultima 100 de metri. Trebuia să mergem amândoi la notar săptămâna care vine. Cine ține copiile? Bogdan a zis că se ocupă el de organizare. A luat dosarul acum 2 luni de când a găsit cumpărătorul. A notat asta, apoi s-a uitat țintă la mine. Fata dumneavoastră e conștientă de ce face soțul ei? Era întrebarea care mă măcinase toată noaptea. Sincer, nu știu, am recunoscut. Bun, nu contactați nici fata, nici ginerele până nu vă dau eu undă verde. Nu le spuneți că soția trăiește, nici că ați fost pe la noi. Puteți să faceți asta? Da. Aveți unde să trageți câteva zile? Casa dumneavoastră s-ar putea să nu fie sigură dacă individul prinde de veste că v-ați prins. La asta nu mă gândisem.
L-am sunat pe loc pe Victor, cel mai bun prieten al meu de pe vremea facultății. I-am zis doar că am o urgență majoră și că am nevoie să mă primească vreo 2 nopți. N-a pus întrebări. Te aștept, a zis. Am plecat de acasă doar cu un rucsac, dosarul și telefonul. Atât. Ajunsesem la Victor când m-a sunat Raluca seara. Am stat pe gânduri, apoi am ridicat receptorul. Tată, de ce n-ai venit acasă? Pe unde umbli? Vocea ei părea plină de o grijă sinceră. Sau poate îmi pierdusem eu complet busola. Am ieșit să iau o gură de aer. Sunt la Victor. Tu cum te ții? Sunt la pământ, tată. Mama s-a oprit. Bogdan zice că mâine trebuie să dăm o fugă la primărie, că-s niște formalități de rezolvat. Mi s-a pus un nod în stomac. Hârtii pentru moartea unui om care încă respira. Ce fel de formalități? Nu știu exact. A zis că se ocupă el de tot. Normal că se ocupa el. Bine, am rostit cu un ton calculat la milimetru. Încearcă să te odihnești. Ne auzim mâine. Am închis și am dat instant un mesaj inspectoarei. Răspunsul a venit în 2 minute. Suntem pe fir. Îi monitorizăm. Nu faceți absolut nimic. Să stau cu brațele încrucișate. Cel mai infernal lucru pe care mi l-a cerut cineva vreodată. A doua zi dimineață, Victor m-a găsit la masa din bucătărie, holbându-mă la telefon, cu ochii roșii și cafeaua neatinsă. S-a așezat vis-a-vis de mine. Mihai, zi-mi ce dracu se petrece. Victor era avocat, nu pe penal, mai mult comercial și civil. Dar era avocat și singurul om în care aveam încredere oarbă, în afară de Elena. I-am vărsat totul. Apelurile, spitalul, poliția, actele lipsă. M-a ascultat fără să clipească. La final a luat o gură de cafea și a zis: Îți trebuie un penalist bun. Știu eu pe cineva. Și mai trebuie să săpăm să vedem dacă Bogdan a băgat vreo cerere pe undeva zilele astea. Dacă a încercat să miște vreo hârtie înainte de confirmarea oficială a decesului, l-am agățat. Cum afli asta? Lasă pe mine. S-a ridicat și a pus mâna pe telefon. Tu du-te la spital, stai lângă Elena și ține minte, pentru restul lumii ești un soț distrus de durere, nu știi absolut nimic. Să joc teatrul ăsta al văduvului care nu știe pe ce lume trăiește a fost cel mai cumplit rol din viața mea. Când am ajuns la spital, Elena era trează. M-a fixat imediat cu privirea, iar în ochii ei am citit o teroare pe care nu o mai văzusem niciodată. Am luat-o de mână, m-am aplecat peste pat și i-am șoptit. Știu tot. Ești în siguranță. Nu scoți o vorbă nimănui. Mi-a strâns mâna. Mihai, vocea abia îi se auzea. Am văzut-o pe Raluca. Sâmbătă când a venit pe la noi. Ea mi-a pus ceva în ceai. A tras aer. Am văzut-o. N-am vrut să cred. Lăsasem cana pe blat 1 minut, iar ea a scos o punguliță și a turnat ceva înăuntru. I-au dat lacrimile. E fata mea. Pentru o secundă am crezut că am auzit greșit. Raluca, nu Bogdan. Raluca. Am ieșit pe coridor clătinându-mă și m-am proptit de perete. Îmi bubuiau tâmplele. Eram convins că Bogdan e capul răutăților și poate că era. Poate ea era doar unealta, iar el creierul. Dar mâna care pusese otrava în cana mamei sale fusese chiar a fiicei noastre. Cum de s-a ajuns la una ca asta? De ce? Și atunci mi-a picat fisa. Acum câteva luni, Elena îmi povestise o fază pe care o trecusem cu vederea. Raluca îi ceruse să-i treacă apartamentul pe numele ei. Să fim acoperiți, mamă, că dacă pățiți ceva, rămânem pe drumuri. Elena i-a tăiat-o din scurt. A zis că apartamentul rămâne la noi până îl vindem, apoi împărțim banii. Fata a luat foc. A doua zi a sunat Bogdan să facă presiuni. Că legal e mult mai simplu așa. Elena i-a dat flit și lui. Aia n-a fost o simplă discuție. A fost prima cărămidă din planul lor.
Am sunat-o pe inspectoarea Hanu de pe holul spitalului, vorbind aproape în șoaptă. I-am spus ce tocmai aflasem. A urmat o tăcere grea. Apoi a zis: Domnule Ionescu, avem nevoie de o declarație de la doamna. Azi, dacă se ține pe picioare. Venim noi la spital, discret. Și mai am o noutate pentru dumneavoastră. Avocatul prietenului dumneavoastră a dat lovitura. Bogdan Marin a băgat ieri o cerere la un notar să scoate un duplicat după actele casei. A venit cu o copie după un act medical care nici măcar nu există în fișa reală a soției dumneavoastră. Un fals ordinar. O hârtie măsluită din care reieșea decesul, suficientă cât să demareze treaba la notar. Individul a fabricat un document. Se poate bloca asta? Am blocat-o deja. Notarul a fost avizat, dar ne trebuie mărturia soției și orice detaliu despre ziua de sâmbătă. Pe seară, 2 agenți în civil au apărut în salon. Elena a vorbit cu o voce slabă, dar răspicată, ținându-mă strâns de mână tot timpul. A povestit ce a văzut. A zis de refuzul cu apartamentul. A scos la iveală toate tensiunile cu Raluca din ultima vreme, lucruri pe care eu le ignorasem sau le luasem în râs. Pentru Elena nu fusese o surpriză. Fusese o rană pe care o căra în spate de luni de zile. Inspectoarea a cerut mandat să le scotocească prin casă lui Bogdan și fetei. Judecătorul l-a emis a doua zi la prima oră. Nici în a doua noapte n-am închis un ochi. Stăteam la Victor, beam cafea și număram crăpăturile din tavan. Victor mai venea pe lângă mine, se mai retrăgea, înțelegând că am nevoie de liniște. Mă gândeam la Raluca, la puiul de om care adormea pe umărul meu la cinema, la copila care mi-a plâns în brațe când a picat admiterea, la femeia cu ochii sticlini de bucurie la nunta ei. Cum ajunsese să-și otrăvească propria mamă? Bogdan. El era răspunsul, chiar dacă ea a ținut o travă în mână. Un individ care i-a băgat în cap că banii ăia li se cuvin, că părinții ei le stau în drum, că viața ar fi mult mai simplă dacă Elena ar dispărea. Un om care i-a spălat creierul pas cu pas până când a împins-o cosi să facă ceva de neconceput. Sau poate mă mințeam singur. Poate și Raluca avea ceva întunecat în ea, ceva ce eu am refuzat să văd. În a treia dimineață m-a sunat inspectoarea Hanu. Le-am ridicat casa în aer. Am dat peste compuși de plumb, o substanță industrială pe care o țineau ilegal. Punga era începută. Și am mai găsit niște e-mail-uri între Bogdan și un avocat în care întrebau care e procedura de moștenire, adică mor ambii soți și nu există testament. A făcut o pauză. Soția a fost doar prima țintă, dar planul pe termen lung vă viza și pe dumneavoastră. Pe mine? Și eu credeam că buba era doar apartamentul. De fapt, voiau toată averea. I-ați reținut? Bogdan e în arest de o oră, iar Raluca e aici la noi, la secție. A venit singură, n-are avocat. Plânge în hohote și zice că a fost manipulată. Plânge și zice că a fost manipulată. Am stat cu vorbele astea în cap, încercând să le găsesc un loc, o cutie, un raft, unde să le îndes până le pot procesa. N-aveam un asemenea loc. Pot să vin? Vă aștept. La sediu m-au băgat într-un birou gol. Nu la ei, ci la inspectoare, care mi-a pus pe masă toată prada. E-mail-uri în care Bogdan se interesa ce se întâmplă dacă proprietarii nu mai pot semna. Căutări pe net despre doze toxice de plumb, simptome dacă iese la analize. O agendă plină de calcule. Prețul casei, taxele notariale, cu cât rămâneau ei la final. Fata mea apărea în 3 mail-uri. Într-unul întreba: crezi că i-am pus destul azi? Iar el îi răspundea: dă-i înainte, trebuie să pară real. Fiica mea. Vreau să vorbesc cu ea, am cerut. Inspectoarea a ezitat. Tehnic nu e indicat în faza asta. Vă implor. S-a uitat la mine lung. 5 minute.
fără presiuni, fără să trageți de ea să recunoască ceva. Cămăruța în care o țineau era minusculă, cu o masă, 2 scaune și un geam mat sus pe perete. Stătea cu spatele la ușă când am intrat. S-a întors. Avea ochii umflați, roșii. Părea că dormise pe ciment ultimele 3 zile. Cum m-a văzut, a izbucnit din nou în plâns. Imediat. Tată! Am rămas țeapăn. Nu m-am dus să o iau în brațe. Poate că trebuia, dar n-am fost în stare. Mama e în viață, i-am retezat-o. A încremenit. A scăpat, e la spital, o să se facă bine. Am tăcut o secundă. Știu ce ai făcut. Știu că el te-a pus. Dar mâna care a pus mizeria aia în ceaiul mamei tale a fost a ta. Raluca și-a ascuns fața în palme. Se zguduia din toate încheieturile. A zis că nu o omoară, a îngăimat printre sughițuri. A zis că doar o să o lase fără puteri, că o să pară o boală, că o să fim lângă ea și o să fie bine. Iar tu i-ai înghițit povestea. Nu o întrebam, o constatam. N-am știut că e așa de grav. Dar ai continuat chiar și după ce ai văzut că îi se face rău. Ai continuat. Tăcere de mormânt. A dat din cap, abia perceptibil. Am ieșit. Inspectoarea m-a așteptat pe hol. Am trecut pe lângă ea ca o nălucă. M-am închis în baia de la capătul coridorului, am dat drumul la chiuvetă la maxim și m-am lipit cu fruntea de oglindă. Apa curgea în neștire, doar asta auzeam. N-am plâns. Nici eu nu știu de ce. Poate că lacrimile erau prea adânc îngropate ca să mai iasă la suprafață. La primele audieri, Bogdan a negat tot. O ținea pe a lui că nu știe nimic de otravă, că mail-urile au fost scoase din context, că fata a făcut-o de capul ei. Avocatul lui, adus la urgență, era la costum scump, cu o privire de om care le-a văzut pe toate. Nu i-a impresionat pe anchetatori, dar Bogdan se credea deștept. A cerut să vorbească între 4 ochi cu inspectoarea, fără avocat. Ea i-a dat flit. A insistat, l-a refuzat iar. A doua zi a intrat pe fir procurorul. Eram cu Victor și cu avocatul adus de el, Mircea Dinu, un tip uscățiv, cu ochi albaștri și un calm de neclintit, într-un birou unde ni s-a explicat cum stă treaba. Tentativă de omor, fals în acte, folosire intenționată de substanțe toxice. Pedeapsa putea fi cruntă, depindea de cum jucau cartea. Bogdan a rămas în arest preventiv. Raluca la fel, dar i s-a aruncat un colac de salvare. Pedeapsă mai blândă dacă ciripea tot. Colaborare? Am întrebat eu. Mircea Dinu a dat din cap. Dacă varsă tot, inclusiv cum a manevrat-o Bogdan, procurorul ține cont. Nu înseamnă că scapă bazma curată, dar ia mai puțin. Am rumegat informația. Elena a rămas internată pentru tratament și ca să-i curețe sângele. Viața mea devenise un pendul. Dimineața la spital, apoi la Victor, discuții cu avocatul, seara înapoi la spital. Soția mea se punea pe picioare văzând cu ochii. Prindea culoare, vorbea, mânca, dar sclipirea din ochi îi dispăruse. Avea o privire tăioasă, mereu în gardă, ca un geam lipit după ce a fost făcut țândări. Într-o seară, când rămăsesem singuri în salon, m-a întrebat direct. Crezi că o poți ierta? Nu i-am răspuns pe loc. Nu știu, am zis într-un final. Nici eu. S-a uitat pe geam spre cerul întunecat. E copilul meu. Asta nu se schimbă. Dar ce a putut să facă? Nici asta nu se schimbă. Bogdan a distrus-o. Sau s-a lăsat ea distrusă. Nu-mi dau seama care e adevărul. Nu i-am zis că probabil ambele variante erau valabile. Nu era momentul potrivit. În a 8-a zi de arest, Raluca a dat cărțile pe față. A vorbit 4 ore în continuu. A povestit tot. Cum a încolțit ideea acum 7 luni. Cum el îi băga în cap că noi le distrugem viitorul. Cum o făcuse să crede că Elena e o mamă toxică ce le strică mariajul.
cum a făcut el rost de prafuri și a învățat-o să pună doar un pic, să pară că e bolnavă de oboseală. Fata recunoscuse că pusese otrava de 3 ori. Prima dată îi dârdâiseră dinții de groază, spunea ea, dar a mers mai departe. Avocatul lui Bogdan a schimbat placa imediat ce a văzut declarația. A băgat-o pe aia cu tulburări de personalitate, probleme psihice vechi ascunse, că el ar fi fost victima manipulării în cuplu. O vrăjeală clasică. N-a ținut la nimeni. Procesul s-a întins pe 8 luni. Am fost prezent la fiecare înfățișare cu Elena la braț. Ea își revenise fizic complet, dar circul de la tribunal o lăsa fără vlagă de fiecare dată. Victor și Mircea Dinu ne-au ținut spatele non-stop. Bogdan Marin a încasat 8 ani grei pentru tentativă de omor cu premeditare, fals în acte și deținere de substanțe toxice. Judecătorul a stabilit clar că el a fost creierul operațiunii și că s-a folosit de un om aflat sub influența lui. La apel, sentința a rămas bătută în cuie. Raluca a luat 4 ani cu suspendare, fiindcă a turnat tot și a avut circumstanțe atenuante. A rămas sub controlul celor de la probațiune, obligată să meargă la terapie. În ziua sentinței am stat pe o bancă în fața tribunalului, ținând mâna Elenei. Am tăcut amândoi o veșnicie. La un moment dat ea a zis: "S-a terminat." Nu ca pe o victorie, ci ca pe un fapt banal. "Nu de tot," am răspuns eu. "Nu, dar ce trebuia să se termine a ajuns la final." Au trecut aproape 2 ani de la tot coșmarul ăsta. Ne-am mutat. Am dat apartamentul ăla blestemat altor oameni, în alte condiții, fără ca numele lui Bogdan să mai apară pe undeva. Cu banii am luat o căsuță la marginea orașului cu un petec de pământ. Elena își vede de flori, cu aceeași pasiune, poate chiar mai mare. Eu m-am întors la șantier după 3 luni de concediu, impus mai mult de avocat, ca să arătăm la dosar trauma prin care am trecut. Colegii auziseră ceva vag că am avut necazuri de sănătate în familie. Niciunul nu știa grozăvia. Și așa a fost cel mai bine. Victor a rămas același prieten de nădejde care știe tot și tace mâlc. Mircea Dinu ne mai dă câte un semn din când în când cu noutăți despre dosar sau despre situația lui Bogdan. A ajuns să fie mai mult decât un avocat pentru noi. E un om în fața căruia îmi scot pălăria. Raluca, aici e cel mai greu de povestit. Am vorbit cu ea abia la jumătate de an după proces. M-a sunat ea. Am stat cu telefonul în mână, neștiind dacă să răspund sau nu. Până la urmă am făcut-o. A vorbit scurt, cu un ton pe care nu îl știam. Mai rece, mai matur, extrem de atent. Mi-a zis că face terapie, că sapă adânc să înțeleagă cum a putut face așa ceva și că își cere iertare nu ca să se aștepte să o iert, ci fiindcă simțea nevoia să o spună. Nu i-am zis că o iert, nici că n-o iert. I-am zis doar că am ascultat-o. Elena a vorbit cu ea prima. Nu știu ce și-au zis. Nu mi-a spus, iar eu n-am tras-o de limbă. Am văzut doar că a plâns-o după amiază întreagă după apelul ăla, iar spre seară parcă îi se luase o piatră de pe inimă. E o cale lungă. Poate nici nu îi se vede capătul. Poate iertarea se clădește în timp, cărămidă cu cărămidă, nu pică din cer peste noapte. Nu știu. Bogdan Marin stă la răcoare. Mircea Dinu m-a anunțat că i-au respins apelul. Care apel? Planul lui s-a făcut praf. A scăpat de orice obstacol și s-a prăbușit de tot. A rămas fără libertate, fără nevastă, fără carieră. M-au mai sunat niște foști asociați de-ai lui să mă tragă de limbă că se auzise ceva prin târg, dar nu se știau detaliile. N-am scos un cuvânt. N-avea rost. Acum stau la masa din noua noastră bucătărie. Elena e afară, la lumina lămpii din grădină, bibilind niște flori puse luna trecută. O văd prin geam cum se mișcă încet, cu mâinile în pământ. Pe masă, fix în fața mea, e aceeași cană de ceai pe care o avea și înainte. Am luat-o cu noi când ne-am mutat.
Nu mă întrebați de ce. Din reflex, sau poate din ceva mult mai complicat. Ceaiul din ea e aburind. Mi l-a făcut ea înainte să iasă. Mă uit la cană. Îmi trece un gând prin cap. E normal să vină, dar trece. Sunt în bucătăria mea, în casa mea, Cu femeia pe care o iubesc, bucurându-mă de curtea noastră. Gândul se duce. Iau cana în mână, iau o gură. Ceaiul are exact același gust de când lumea. Puțin amărui, puțin dulce, cu aroma aia care mi-a marcat diminețile în 23 de ani de căsnicie. Gustul ăsta a supraviețuit la tot ce a fost și e încă aici. Și eu sunt încă aici. Iar asta e tot ce contează.